interrompe înființarea unor secții regionale de ortopedie pentru a prevea remisii din accidente rutiere din Sălaj, Satul Mene și Bihor. Un reportaj de Adi Bungu. Avem și parte de mică chirurgie, sala de mici intervenții chirurgicale, pe aici intră bolnavul, medicul intră cu smotru. Deci facem intervenții de la mici intervenții, carcinomele, tumorile cutanate, noi le rezolvăm. Astfel de servicii sunt posibile începând în acest an la Spitalul Județean de Urgență din Zalău, unitate care a fost extinsă și modernizată. Într-un amplu program care a vizat îmbunătățirea sistemului medical sălăjean. În fiecare secție, saloanele au fost recompartimentate, iar multe dintre ele au fost dotate cu grup sanitar propriu, medicul Salomia Brița. Avem 5 saloane de către 3 staturi și 2 saloane de către 2 staturi. Alte condiții, avem un grup sanitar cam 2 saloane, dar să fie la standardul apel. Secțiile au fost educate cu instituții informatice, astfel încât intervenția medicală să fie optimă, asistenții medicali fiind încântați. Acum putem lucra integrat, putem o colaborare foarte bună și o activitate foarte organizată între ambulatorul de specialitate și între secție. Beneficiind de condiții foarte bune și de cuidare și de tratament și de investigații. Pentru noi sunt condiții moderne de desfășurare activității. Secțiile au fost grupate în aceeași clădire. Doctorul Augustin Pop. Consultații trebuie raportați la spitalul prezent toate aceste lucruri s-au rezolvat.